Bine ați venit la etalarea pentru luna august, ascendent, lună, soare în Taur. Haideți să vedem ce avem pentru voi și aștept mesajele voastre cam pe la jumătatea lunii august pentru a vedea dacă într-adevăr rezonați. Să vedem ce avem pentru voi. Cinci de bâte, roata, turnul, o întoarcere de situație. Va trebui să iei niște decizii atunci când ești practic, adică în realitate. Nu te duci către ceva ce are de-a face cu ce nu poți controla. Deci bâtele au de-a face cu online, au de-a face cu internetul. Roata este ca și cum ai merge să faci un pariu, să-i zicem, voi nu sunteți oamenii de pariuri, dar e ca și cum ai merge să investești în ceva care de fapt nu este din locul tău sau în altă parte și marea surpriză este turnul. Eremitul îți spune să fii foarte atent, să analizezi, să cauți, ca să nu plângi după. 5 de cupe, iar aici pajul de săbii. Mai multă informație. Pur și simplu spune că ai nevoie de foarte multă informație dacă vrei să treci peste ceva la cariera ta sau deciziile pe care trebuie să le iei, pentru că am senzația că aici sunteți blocați cu ceva. Deci, e un fel de a spune în momentul în care vrei să creezi o rețea cu oamenii pe care îi cunoști sau ești în contact, din start îmi spune, analizează. Fii foarte atent. Pentru că nu tot ceea ce vezi sau vezi din mesaje sau din informația pe care o ai poate fi persoana pe care tu o cauți sau poate fi persoana care te poate ajuta. Plus acest paj de săbii îmi aduce niște oportunități în carieră, prin comunicare, mulți dintre voi. Iar aici avem lumea. Lumea este Saturn. Aici vă spune să încheiați un subiect, să o luați de la început cu ceva. Dar nu faceți acum totul nou pentru că veți avea obstacole. Iar aici am echilibru și regina de cupe. Posibil pentru unii dintre voi să aflați ceva secret, să vă fascineze ceva, pentru că aici este ceva care nu toată lumea are acces. Face ca voi să fiți norocoși, să zicem, să aflați niște lucruri înaintea tuturor sau lucruri pe care unii nu le pot ști sau nu au, de fapt, acces. Și asta înseamnă că trebuie să le folosiți pentru voi. Asta nu înseamnă că trebuie să le dați lumii. Asta înseamnă că tu trebuie să le folosești pentru tine. Sunt niște lucruri pe care nu le poți da mai departe. Asta vrea să zică. Carul și 3 de spade. Deci vei afla despre ceva care fie va cade, fie nu este momentul să-l spui, dar cu siguranță vei avea mari beneficii
datorită atitudinei tale taciturne. Deci, îți spune din start să nu comunici, să nu schimbi ceva cu ceilalți, pentru că lumea aici îți spune să fii retras. Saturn este retragere, singurătate, secret. Este ca și cum știi, dar nu poți spune. Nu vei da acea informație. Asta vrea să zică. Și bineînțeles, să nu dai importanță la certuri, pentru că ai și 5-ul ăsta de bute. Nu da importanță la certuri, pentru că asta înseamnă că va fi dăunător pentru tine. Turnul, vezi? Deci, nu mergeți pe ceva la care să vă enervați atât de tare încât să încercați să schimbați ceva sau să vă opuneți. Nu. Lăsați totul la o parte. Stați în umbră. Pentru că în momentul în care o veți face, vedeți că aveți aici 2 turnuri. Ceva mare va pica și nu este despre voi aici. Roata. Cavalerul de săbii. Atunci când vi se oferă o oportunitate, luați-o imediat. Turnul. Avem spânzuratul. Spânzuratul acesta ne spune să vedem lucrurile din alt punct de vedere. Deci dacă va cade ceva la care poate nu v-ați așteptat și este mare surpriză atât din partea voastră cât și celorlalți din jurul vostru, îți spune de fapt să încerci să vezi lucrurile din alt punct de vedere și de ce s-a întâmplat acest lucru. Plus, aici îți spune să stai deoparte de orice companie de oameni care nu e pentru tine. Să clarificăm această combinație. Turnul și spânzuratul. Doi de bute, iarăși are de-a face cu exteriorul. Deci se întâmplă ceva aici pentru că are de-a face cu exteriorul. Echilibru este la iveală un adevăr. Regina de bâte. Fiți foarte atenți să nu cheltuiți ceva într-o țară străină încă o dată, pentru că am senzația că este o investiție care nu o puteți controla. Și are de-a face cu lumea. Lumea este peste hotare. Patru de bâte și eremitul. Aici este un succes. Succesul respectiv este datorat atitudinei tale taciturne, pentru că eremitul nu vorbește, analizează, îi place să stea singur, încearcă să rezolve niște probleme și atunci succesul vine. Cavalerul de bâte. Poate unii dintre voi chiar vă cumpărați o mașină nouă. Pentru cei care se aplică, bineînțeles. Pentru că aici aveți cavalerul de bâte, călătorește. 4 de cupe și 8 de monede. Fie investiți în studii peste hotare, fie încercați să
poate faceți o specializare. Pajul de săbii, 2 de monede, regele de săbii. Veți obține beneficii prin intermediul clienților, pentru că regele acesta are de-a face cu mai multe persoane. E un fel de intermediar, să-i zicem. Lumea, regina de săbii. Poate unii dintre voi semnați un contract. Deci mare atenție la ce semnați, cum semnați și despre ce este vorba aici. Iar aici avem asul de cupe. Poate chiar schimbați ceva. Am senzația că unii chiar vă schimbați locul, că este ca și cum vă schimbați, faceți un tranzit dintr-o casă în alta sau ceva de genul care vă ajută pe viitor. 7 de cupe, 8 de spade, regina de cupe, împărăteasa și roata din nou. Visele voastre se îndeplinesc atunci când știți că puteți să aveți timpul respectiv pentru voi. Da, 9 de cupe și energia voastră. Vă este teamă de o investiție pe care voi doriți să o faceți și parcă în momentul în care nu este ceva palpabil, în momentul în care nu se vede și de fapt aveți încredere că da, totul se va rezolva, vă este teamă, dar pentru că dacă ne uităm la viitor, viitorul puteți să-l vedeți, să zicem, pe o perioadă scurtă, până mâine, dar nici mâine nu sunteți siguri ce veți face. Dar dacă veți merge pe o perioadă mai lungă, 7-le ăsta de cupe îți spune că e în ceață. Iar tu, persoana ta, ești o persoană practică și vrei ca totul să fie organizat și cu un program anume. Și vrei, într-adevăr, să fii sigur că în ceea ce investești sau ce cumperi sau plățile pe care le ai de făcut, le poți duce la un sfârșit bun. Te ții de cuvânt. Asta vrea să spună. Ei bine, regina de cupe, împărăteasa, roata, 9 de cupe și regina de monede îți activează de fapt bunăstarea și visele tale. Fie este o ofertă de muncă la o companie mare, fie este o oportunitate sau poate chiar mai multe oportunități în cariera ta, ceva care îți schimbă total, de fapt, viața. Și chiar dacă investești acei bani și poate nu ai încredere că într-adevăr voi face acei bani, eu zic să-ți iei un risc în momentul în care acea oportunitate intră, cavalerul acesta de săbii. Este un mare noroc pentru că ai deja de 2 ori roata. Pentru unii poate fi o investiție în străinătate care de fapt îi face să piardă, dar pentru alții poate fi de fapt un transfer care de fapt le oferă în mod real ceva de care le este de folosință. Este ca și cum ai închiria o casă, dar plata respectivă o faci persoanei respective care nu este de fapt în locul unde ești tu și este o investiție, banii ăia nu-i pierzi, pentru că tu stai în casa respectivă. Dar în momentul în care investești în ceva în care tu nu ești sigur dacă vei câștiga, să zicem la o bursă, atunci vei pierde banii respectivi. De aceea am de 2 ori turnurile respective. Și turnul îmi arată în același moment și un câștig financiar de pe o moștenire sau pământ sau casă. Pentru că turnul este guvernat de Marte și Marte guvernează pământul.
imobiliare. Este ca și cum ai face un schimb. Plec dintr-o casă și merg în altă casă. Asta este energia pe care o am aici. Și atunci când aveți de-a face cu lumea, mare grijă la bătrâni. Cu cât aveți mai multă grijă de bătrâni, cu atât aveți mai multe binecuvântări și vă merge bine. Haideți să vedem aici ce avem din oracol. Co-create. Ce ar trebui aici să creezi cu numărul 40, cartea respectivă, vedeți voi uneori, parcă nu mai avem puterea să creăm. Iar aici când spune co-create, poate că nu-ți dai seama, dar tu de fapt îți recreezi realitatea în care ești în fiecare zi. Și este un dar pe care toată lumea îl are. Nu este poate exact așa cum îți dorești, dar asta înseamnă să îți creezi de fapt realitatea în care ești. Uneori te simți obosit sau poate nu mai ai inspirație sau poate ai senzația că nu poți să duci la capăt. Asta înseamnă aici să co-creezi. Și 40 se reduce la 4. 4 are de-a face cu numărul lui Rahu. Și asta înseamnă că va trebui să reușești să-ți iei inspirația înapoi, să fii aproape de Dumnezeu. Și Rahu, chiar dacă nu este o energie super excelentă, te ajută să ducă mesajul tău prin media. De ce? Pentru că Rahu are de-a face cu un media. Și în momentul în care vrei să dai un mesaj, te duci pe telefon sau pe laptop sau pe ce vrei tu și o dai în media. Și în momentul în care dai acel mesaj, imediat ești văzut. Asta îți spune să co-creezi, pentru că dacă tu ai încredere în tine, cu siguranță vei face tot posibilul să-ți creezi de fapt visele tale. Cu înțelepciune vei dovedi că totul este perfect. Sfatul. 9 de iarnă. Ai o teamă de ceva care de fapt este nefondat? Parcă ar fi o problemă, dar de fapt problema respectivă nu există. Inspirație. Și îți spune că ai deja talentele respective și că poți să mergi mai departe. Cere ajutorul cuiva sau poate găsești o persoană în viața ta, fie este coleg, prieten, care să vă puteți ajuta reciproc și atunci vă dați seama că de fapt totul se poate realiza. Dar nu uita că aici vei lua decizii practice. Vă urez o lună fericită și prosperă. Zâmbiți mai mult. La revedere!